Grasule. Băi, eu mi-am dat acum, de acum. Ia cu Mi-am dat. Mai dau o dată. Aia e important. Vine banda, auzi. Ia uite. Eu vreau paste. Eu vreau desert. Și eu, băi, Desert de îi ce? luau vorba din gură. Serios? Da. Uite, zic că vor desert. Deci e nimerit cu desertul. Știu Doi și ce desert, desert. unul paste. Pariu. Cine Auzi? ghicește? Și dacă e desertul Dumitrescu de când eram mic? A, te-ai ței pe meu. Ar fi Cum facem băi, dacă fii e atent. săia? Are dreptate, că dacă sunt tăieței, sunt pas. Înseamnă că o să câștigăm toți Și trei. facem o ciucă porunc. Și facem o ciucă porunca. Bun. Aoleu. Hai. Ia uite una. Desert. Îți fericiți! O face Macio! grasul, mă. Îmi pare rău, da, și grasul. Și grasul și măciucă. N-are nicio treabă cu pastele. Bă, vrei să spun ceva? Eh. Nu e desert, nu? Nu, este desert, dar are și